Într-un iaz liniștit, ascuns între flori și trestii, trăia o broscuță mică pe nume Bibi. Bibi era foarte veselă. Ziua sărea din frunză în frunză și se juca cu libelulele, dar seara îi plăcea să privească luna. Într-o noapte, când cerul era plin de stele, a observat o floare albă pe care nu o mai văzuse niciodată. Floarea strălucea ușor, parcă era făcută din lumină. Bibi s-a apropiat încet. "Bună seara, micuțo," spuse floarea. Broscuța clipi surprinsă. "Tu vorbești? Dar eu sunt floarea lunii." "Ce frumoasă ești!" Floarea a zâmbit. "În fiecare noapte îi ajut pe cei mici să găsească cele mai frumoase vise." Bibi s-a așezat lângă ea. Vântul adia încet. Apa lacului era liniștită. Stelele se reflectau în valurile mici. "Spune-mi o poveste," șopti broscuța. Floarea lunii a început să vorbească. I-a povestit despre nori pufoși, despre stele călătoare, despre iepurași care dorm pe lună, despre păduri fermecate unde toate animalele visează. Vocea florii era blândă, caldă, liniștitoare. Ochii lui Bibi au început să se închidă. A ascultat apa, a ascultat vântul, a ascultat povestea și încet, încet a adormit. A visat un câmp plin de flori luminoase, a visat luna zâmbitoare, a visat nori moi ca vata. Iar când dimineața a sosit, s-a trezit liniștită și fericită. Înainte să plece, floarea lunii i-a șoptit: "Noapte bună, micuțo, ne vedem din nou în vise."